Când îți setezi intențiile, îi dai minții tale repere ca să recunoască oportunitățile din jurul tău. Și fix așa se întâmplă. Rezonez mult cu ideea de intenții și este o idee pe care am preluat-o chiar de la invitata mea de astăzi, care îi sunt super recunoscătoare pentru toată inspirația pe care mi-a dat-o de-a lungul timpului și al prieteniei noastre, care deja durează de câțiva ani buni. Despre cine e vorba? Despre Cristina Oțel. Este gazda podcastului Pauza de Bine, este master trainer, mentor și life design coach, un om pe care îl admir tare, tare mult și care mi-a fost ghid de-a lungul timpului în nenumărate contexte. Unul dintre ele este fix cel despre care povestim astăzi, și anume crearea de vision boards. Dacă nu ai mai creat un vision board până acum, și mă refer aici la planșele alea drăguțe pe care punem poze cu visurile noastre care am vrea să se îndeplinească în perioada următoare, s-ar putea ca tot conceptul ăsta să-ți pară așa un pic wow. Dar experiența mea și expertiza Cristinei puse la un loc sper să-ți demonstreze că în spate este și știință și că faptul că pui acele poze frumoase la un loc îți crește șansele ca visurile tale într-adevăr să devină realitate. Și un exemplu foarte simplu e chiar podcastul pe care îl asculți acum, care a fost așezat cu speranță și încredere pe vision board-ul meu pentru 2024, pe care l-am creat împreună cu Cristina, și iată-ne acum în episodul 10 de podcast. Se simte și acest episod ca un masterclass, asta a spus și Cristina la un moment dat, așa că te invit să-ți iei un pix, o foaie și să îți notezi lucrurile care rezonează cu tine. Salutare, dragilor! Sunt Alexandra Ciucanu și ascultați Tihnă Digitală. Chris, bine ai venit la Tihnă Digitală! Mă bucur tare mult să fi reușit să inversăm încă o dată rolurile. Pentru exact că asta am vrut să zic. Este, cred că, a 4-a oară când suntem într-un context de genul ăsta, așa un pic mai oficial, că noi discuții de-a lungul timpului am tot avut. Știu că am avut un live acum câțiva ani pe Instagram în care tu erai invitata mea și am avut 2 episoade de Pauza de Bine în care eu am fost invitata ta. Mm-hmm. Și am mai avut un live în care ai venit proaspăt spălată pe cap, că am vorbit despre cum ești tu întârziată, eu fac aici air quotes, și mi-ai zis, uite, chiar acum știam că la ora 6 sau cât era trebuie să intru live cu tine și eu m-am gândit pe ultima 100 de metri de ce nu m-aș spăla pe cap. Deci cred că e a 5-a oară când vorbim așa semi-formal. Poate fi. Să știi că nu s-a schimbat mare lucru între timp. Însă mă bucur tare, tare mult că avem ocazia să povestim și în contextul ăsta și că ai acceptat invitația mea și că astăzi o să vorbim despre un subiect care mie mi-e tare drag, și anume vorbim despre visuri în primul rând, aș spune eu, și apoi cum ne facem un vision board ca să ajungem la visurile alea mari pe care vrem să ni le îndeplinim fiecare. Dar înainte să intrăm în subiect, aș vrea să te întreb ce era pe vision board-ul Cristinei de la 10 ani și câte dintre lucrurile care ar fi fost pe vision board-ul ei sunt realitate acum. Mamă, ok. Dacă la 10 ani aș fi făcut un vision board, mai fi văzut cu 2 copii, un băiat și o fată, dar invers ca și vârstă. Sara ar fi fost mai mare decât Alex. Nu știu de ce, așa era visul. Într-o relație frumoasă, nu m-am văzut vreodată locuind la București, eu din Oradea fiind, cumva din capătul celălalt al țării. Ce ai mai fi văzut? Posibil la 10 ani să fi văzut pe vision board-ul meu că mă fac profesoară. Am avut și o perioadă în care am vrut să mă fac neurochirurg, pentru că, de ce nu? Asta nu e ad literam întâmplat, dar dacă mă gândesc la faptul că
vorbesc în cursuri cu oamenii, în diferite contexte din astea de facilitare de experiențe de învățare și dacă mai iau în calcul și faptul că lucrăm foarte mult pe partea de mindset, nu cu creierul, lucrăm cu mintea, aș zice că e parțial bifată până și asta. Am vrut să mă fac și balerină, Alexandra, am vrut să mă fac de toate, ca orice fetiță, pe vremea aia cel puțin. Acum s-ar putea ca generația asta să aibă alte interese și alte visuri. Nu știu dacă m-aș fi văzut vreodată, respectiv la vârsta aia, într-un business propriu, să fiu eu șefa mea, dar sunt foarte happy cu locul în care sunt. Am învățat să mă bucur de ce este și în același timp să vreau mai mult sau să vreau mai bine. Mi se pare că lucrurile astea nu se bat cap în cap, pot coexista într-o armonie foarte frumoasă. Și da, cam asta îmi vine să zic la inspirația matinală pe care o am acum. Sună foarte frumos și rezonez mult pentru că zic asta destul de des și noi am mai povestit și pe vision board-ul meu probabil tot de pe la 10 ani era ideea de a fi învățătoare și iată-ne amândouă cu trainer în titulaturile oficiale de pe peste tot. Și e foarte interesant cum lucrurile pe care ni le dorim, chiar dacă nu facem întotdeauna pași conștienți către ele, reușesc să devină realitate într-o formă sau alta, că nu ești profesoară ad literam, nici neurochirurg neapărat, dar uite că totuși lucrezi cu mințile oamenilor și asta mi se pare minunat. Și noi avem, ziceam, un istoric deja, ne cunoaștem de mai bine de 6 ani, aș zice. Garantat sunt mai mulți, pentru că eram în vremea cu blogul de parenting și cu alte proiecte. De 6 ani ne vedem doar la vision board. Exact aici voiam să ajung. Că ne cunoaștem de o grămadă de vreme și unul dintre lucrurile pe care le fac așa, e un ritual al meu de câțiva ani deja alături de tine, este să-mi creez acest vision board. Și înainte să spun povestea aia care vine cu piele de găină de obicei când o povestim una dintre noi, hai să clarificăm întâi pentru cei care ne ascultă și poate că n-au avut încă ocazia să lucreze pe un astfel de proiectel, ce e de fapt un vision board și cum ai descoperit tu unealta asta? Hai să încep cu a doua întrebare. În anii mei de corporație aveam obiectivele trasate de alți oameni, aveam tot felul de fișiere sau sisteme, platforme, cum vrei tu să le spui, în care urmăream progresul. La final de an fiscal trăgeam linie și vedeam dacă e bine sau mai puțin bine, ce oportunități de îmbunătățire mai sunt acolo, ce succese sunt de sărbătorit și cumva, deși știam de vision board de mult, nu a fost ceva spre care să simt vreo chemare. Pentru ce? Atâta timp cât de dimineață până seara eram la birou și acolo totul era foarte bine măsurat în KPI-uri, n-am simțit nevoia. Însă, în momentul în care am început să lucrez pe cont propriu și n-a mai venit nimeni să-mi traseze obiective, mi-am dat seama că, deși foarte multe experiențe și abilități pe care mi le-am dezvoltat acolo îmi vor fi de folos, și asta s-a și confirmat de altfel, am nevoie de instrumente diferite. Am nevoie să-mi trasez eu niște direcții către care să tind și am jonglat cu multe lucruri. De mulți ani de zile eu funcționez mai bine pentru visurile mari, mai degrabă cu intenții decât cu obiective. Sigur, în continuare, dacă avem un proiect punctual, avem timeline cu deadline-uri, cu smart așa, dar altfel mai degrabă simt că mă atrage energia asta a intențiilor. Ce este un vision board? Hai să zicem ce nu este un vision board. Un vision board, în primul rând, nu e ceva ce faci pe pilot automat, doar așa,
că e la modă sau că ai văzut la cineva sau că ai auzit în podcast la Alexandra sau la mine. Nu recomand. Sigur, poate să fie fun, așa ca activitate de sine stătătoare. Eu văd vision board-ul ca pe o ancoră vizuală. Și pe un vision board, ce recomand eu este să punem imagini sau cuvinte sau și una și alta reprezentative pentru cine vrem noi să devenim în perioada următoare, ce visuri avem, pentru cine se potrivește mai bine, ce obiective avem, care sunt rezultatele pe care vrem noi să le atingem. Dar și aici, e una să mă apuc să tai pur și simplu imagini dintr-o revistă sau să iau imagini de pe net sau stock photos și să le folosesc sau să iau imagini din telefon și să le pun aleator, pur și simplu pe un panou. E alta când în spate există un ritual, un proces, dacă vrei, care să-mi aducă claritate, să mă ajute să pun pe vision board-ul ăla, dacă tot am zis că e ancoră vizuală și mă ajută să-mi aduc aminte de ce am zis eu că e important pentru mine și ce promisiuni mi-am făcut, să conțină niște lucruri care au sens pentru mine. Pentru că altfel o să lipesc tot felul de imagini pe care nu le conectez poate cu niște obiective, pe care nu le trec printr-un filtru al importanței, îmi vine să zic, al relevanței și eventual mi-l pun și undeva la vedere și e tot timpul acolo în fața ochilor mei motiv de frustrare, că doar n-avem destule motive de frustrare zi de zi. Mă mai uit și la panoul ăla cu cine știe câte zeci de poze mi-am lipit eu acolo și îmi dau seama că poate e foarte greu de atins ce mi-am pus acolo sau că s-a făcut jumătatea anului și n-am făcut mai nimic din ce e acolo. Și de asta zic că nu e doar o activitate stand-alone, pur și simplu, de sine stătătoare. Mie, mă rog, asta este filozofia mea și percepția mea, da? Și cred că contează cel puțin la fel de mult, dacă nu mai mult, tot ce se întâmplă în spatele sau înainte de a face efectiv un vision board. Și experiența mea a arătat că ai dreptate. Foarte pe scurt. Și experiența mea de la început mi-a arătat că am dreptate, pentru că sunt 7 ani de când îmi fac eu și sunt 6 ani, cum ziceam mai devreme cu tine, de când ghidez alți oameni în procesul ăsta pe care l-am tot calibrat an de an, mai vin cu niște perspective noi sau mai vin cu niște modificări mai mici sau mai mari și sunt vreo 400 de oameni care au trecut până acum prin experiența asta și e ceva ce se confirmă în mod repetat, că ajută foarte mult tot ce facem noi înainte să ne apucăm să lipim imaginile sau, mă rog, să le aranjăm în Canva, cum îți place ție mai nou să lucrezi. Da, și uite, povesteam și despre experiența mea de lucru cu Mădălina Preda. Da, pe zona de setare de obiective. Abordările voastre sunt diferite, însă lucrul pe care îl aveți în comun este legat de setarea cadrului și a priorităților înainte de a ne apuca efectiv de treabă. Și pentru mine a fost foarte interesant în ideea în care am simțit un pic de rezistență inițial în procesul cu tine, când a fost nevoie să mă uit la cum s-a desfășurat anul meu până acum, să mă gândesc ce vreau să se întâmple și eram, am pozele astea frumoase, vreau să le lipesc și that's that. Dar aparent nu e atât de simplu și exact cum spuneai, probabil dacă procesul meu de creare a unui vision board s-ar fi rezumat la asta, iau pozele frumoase din reviste sau din Canva și mi le lipesc pe o planșă și asta e, nu ar fi reușit să reprezinte atât de bine ceea ce îmi doresc eu pentru mine în anul următor și poate că nu ar fi reușit să se transforme în realitate cu o ușurință pe care de multe ori nu mi-o explic neapărat. E așa din seria cum îmi place mie să zic. Is it though? Știi?
Pentru că în momentul în care tu îți ajuți mintea să înțeleagă care sunt prioritățile și îi dai niște repere pe care să le caute în mediu, în jurul tău, niște oportunități, la ce să fie atentă, că am zis minte, parcă nu mai e chiar atât de mult. Sigur, eu cred foarte tare în energie, cred foarte tare că energia noastră atrage sau respinge lucruri. Cred foarte tare că dintr-o energie joasă, de frustrare, de tot felul de resentimente, nu prea avem cum să atragem lucruri, și aici pun ghilimele, de o vibrație mai înaltă, sunt pe altă frecvență, degeaba vreau eu să atrag ceva din sfera asta de bucurie, de recunoștință, de mândrie, de whatnot. Dacă eu nu sunt, e ca la radio, e ca butonul ăla, mă rog, acum nu știu dacă mai e radio cu rotiță din aia, de cauți frecvența, to tune into the right frequency, știi? Și da, încă o dată, poate să fie o experiență drăguță să stai să-ți faci un vision board pur și simplu, dar până și când îți faci un mood board, nu știu, pentru cum vrei tu să fie toamna ta, pentru casa ta, pentru stilul tău vestiment, nici astea nu sunt lipsite de un proces de introspecție în spate, că nu scot, nu știu, culori, texturi așa pur și simplu din burtă. Dacă mă atrag, probabil că există un motiv acolo și e foarte mișto să stai să le explorezi, pentru că dacă îți faci vision board-ul cu un proces din ăsta gândit în spate, el tot anul ți-e acolo ancoră. E un reminder, dar reminder în sensul bun, nu un motiv de frustrare. Da? Când viața îți pune tot felul de oportunități și shiny things în față, te uiți acolo la vision board și zici ok. Dacă eu spun da la asta, mă apropie de ce am promis sau am zis că e important pentru mine sau nu? Mai mult decât atât, dacă mă uit periodic pe el, poate să fie și o oportunitate faină de celebrare a victoriilor. Mi s-a întâmplat de atât de multe ori ca pe parcursul anului să-mi scrie oameni: eu nu pot să cred, uite, s-a mai întâmplat și asta, s-a mai împlinit și cealaltă. Uite, îți trimit o poză din vacanța care astă iarnă era pusă pe vision board, da? Și mă ajută să celebrez victoriile și mă ajută și să măsor progresul. Mă ajută să-mi dau seama la un moment dat dacă, nu știu, să zicem că suntem în a doua parte a anului, mai e fezabil? Mai intră în program, omenește vorbind? Mă ajută să-mi dau seama dacă ceva ce mi-am pus acolo la începutul anului, sau mă rog, în decembrie pentru anul următor, dacă le mai simt relevante, dacă simt că mai sunt prioritare. Pentru că contextul nostru, viața noastră se poate schimba într-o fracțiune de secundă și poate unele lucruri pe care le pun acolo nu mai sunt atât de importante sau cel puțin nu pentru, nu știu, următorul an. Și că spuneai de oameni care au fost la curs și îți trimit poze în timpul anului. Ajung și la una dintre poveștile mele, că sunt mai multe, pentru că fiecare experiență de genul ăsta a avut magia ei, dar cel mai de impact a fost în 2021, când am creat vision board-ul și, sincer îți spun, primele vision boards pe care le-am creat sunt într-un sertar, adică nu mi le-am pus pe perete să le văd constant. Le-am creat atunci și le-am pus undeva pentru că la momentul respectiv nu aveam spațiu și asta se leagă foarte bine de poveste. Printre lucrurile pe care le-am așezat eu foarte frumos pe vision board-ul din 2021, pentru 2021, era și o casă. Nu știu cum a ajuns ea acolo, pentru că nu era niciun plan al nimănui. Mm-hmm. Era frumoasă, era printre pozele pe care le primisem de la tine și era super luminoasă și după spațioasă, că era un spațiu generos. Exact, și după un 2020 încărcat din multe puncte de vedere, în care lucrasem deja de acasă foarte multă vreme, a ajuns și această poză pe tapet. Și câteva luni mai târziu, după o serie de evenimente cărora nu le mai caut sensul acum, pur și simplu s-au așezat,
m-am trezit uitându-mă în jurul meu și efectiv m-a lovit realitatea și am zis, oh my God, Cristina trebuie să vadă asta. Am făcut o poză la ce vedeam eu și ți-am trimis-o și am zis, știi, casa aia de-am pus-o eu pe Vision Board, dar care nu era în plan să existe în realitatea noastră curând, tocmai mă aflu în ea, e casa noastră, ne-am mutat într-o casă care arată foarte asemănător cu poza pe care eu o pusesem acolo ca să fie. N-am făcut niște pași cu intenție neapărat ca să ajung să transform asta în realitate, dar faptul că s-a întâmplat mi-a dovedit exact așa cum spui și tu, că în momentul în care ne punem atenția și intenția către ceva, lucrurile se așează de multe ori de la sine, fără să fie nevoie de un efort extraordinar ca să le îndeplinim. Și asta mi se pare magic în ceea ce se întâmplă în sesiunile de New Year Real You, da, de creare de vision board pe care le faci tu, faptul că ne punem acolo niște gânduri, ne setăm niște intenții și apoi lucrurile vin de la sine, dacă e cazul să vină, pentru că exact cum spuneai, ne putem trezi la un moment dat că ceva ce am pus acolo nu-și mai are sensul pentru noi and that's ok. Da. La fel cum aș mai adăuga că nu recomand nici să ne atașăm foarte tare de ce punem pe vision board, la modul că, tot ziceam eu că înclin mai degrabă spre intenții decât înspre obiective când vine vorba de a visa. Unele lucruri poate să dureze mai mult decât un an. Dar faptul că e acolo ca reminder, da, uite, de exemplu și eu acum pe Vision Board am o poză cu aurora boreală. Asta este o chestie de bucket list și pentru mine și pentru Mircea și pentru copii. Eu nu mi-am propus neapărat să se întâmple anul ăsta, dar faptul că atunci când mă uit pe Vision Board, văd imaginea acolo, în mine nu stârnește frustrarea, nici anul ăsta nu s-a întâmplat. E ca un fel de reminder, dacă vrei, că e ceva important pentru noi și pe mine mă ajută foarte mult să îl păstrez cumva așa top of mind și în intenție, în așa fel încât pe mine nu o să mă surprindă probabil când de nicăieri, cu ghilimelele de rigoare, o să apară vreo oportunitate, vreo invitație, o să-mi iasă în cale cine știe ce reclamă sau mai știu eu și ne îmbarcăm în călătoria asta. Deci nu m-aș atașa foarte tare de un timeline foarte strict. Da, sigur, mai ales în contextul workshop-ului despre care spui și tu, noi ne referim la ce ne-ar plăcea să se întâmple în anul următor, pentru că ăsta este scopul, dar vision board-ul poate să fie făcut și pentru 3 ani, poate să fie făcut și pentru o plajă mai generoasă de timp. Sunt foarte multe întrebuințări pentru vision board. You can take your own spin on it. În schimb, nu m-aș atașa foarte tare că toate lucrurile alea trebuie să se întâmple acolo în următoarele 12 luni. Unele se întâmplă mult mai repede, altele poate se întâmplă în anul următor, altele, cum am zis mai devreme, poate nu se întâmplă pentru că, nu știu, nu e momentul sau nu mai sunt importante. Care simți că sunt blocajele pe care le au oamenii atunci când își conturează visurile în felul ăsta? Știi că e vorba aia cu supraestimăm ce putem să facem într-o zi și subestimăm ce putem să facem într-un an? Sunt foarte multe povești pe care putem să ni le spunem. Eu cred că o componentă foarte importantă este și autopercepția, felul în care noi ne vedem, identitatea pe care noi o vedem, cine sunt, ce pot, ce merit, ce e posibil pentru mine, cum mă raportez eu față de lume, cum mă raportez față de alții și ne spunem tot felul de lucruri și de foarte multe ori ele nu sunt foarte nice. Și ne îndoim foarte tare de capacitatea noastră de a face lucruri. Dincolo de partea asta de convingeri limitative despre care am mai vorbit și cu tine în podcast și povesteam despre cum ne pot influența fără să ne dăm seama foarte mulți ani
La un moment dat, poate, după procese de introspecție, coaching, terapie, mai știu eu, fiecare ce mai testează, le vedem și putem să începem să lucrăm conștient la a le înlocui cu ceva mai sănătos și mai susținător. Tot partea asta de identitate mi se pare că are un cuvânt foarte puternic în obiceiurile noastre și în cât de ușor ne este să le înlocuim, cât de ușor ne este să fim constanți și să show up în fiecare zi pentru noi. Și se mai întâmplă ceva, că dacă nu-ți dai seama de limitările astea autoimpuse în procesul de conturare a acestor visuri, s-ar putea să-ți dai seama în momentul în care le lipești sau ar trebui să le lipești pe vision board. Și mă gândesc acum la una dintre clientele mele cu care eu în paralel lucrez și în coaching și am tot avut ocazia să mă reconectez la experiența ei cu vision board-ul și trecuse cred că mai bine de jumătate de an de când ne-am văzut și ea avea imaginile decupate, erau puse pe cartonul ăla mare, dar nu erau lipite. Și de aici, de la commitment și asumarea angajamentului, pentru că nu e ca și cum eu îmi pun lucrurile alea pe vision board și o să mi le pună cineva în brațe, eu trebuie să lucrez pentru ele, nu e doar despre a visa. Visele astea trebuie să fie cumva backed up de acțiuni pe care noi le facem, în caz că nu era clar. Și mi s-a părut foarte interesant să explorăm împreună ce o reține pe ea din a lipi, de a fixa pozele alea acolo permanent cumva pe foaia aia. La fel cum, da, tu ai zis, vision board-urile tale erau un sertar că n-aveai spațiu. Oamenii pot avea spațiu sau pot găsi modalități creative de a-l ține cumva la vedere, poză pe telefon, I don't know. Dar și aici, da, m-aș uita la de ce nu mi vine să-l expun. Și aici putem să descoperim lucruri care țin de ce o să zică lumea, dacă vine la mine în vizită și vede vision board-ul. Și asta atunci mă duce cumva cu gândul și mă întorc cumva la identitate, e ca și cum ar fi ceva în neregulă cu mine, ca și cum nu mai respect niște tipare sau nu mă conformez unor așteptări pe care oamenii din jurul meu cred eu că le-ar avea despre mine. Poate o să mă respingă, poate o să râdă de mine, poate că, și la fel, e fain de explorat. Sau mai poți să descoperi, nu știu, că nu-ți vine să te uiți la el pentru că și îl ții ascuns. Nu pentru că l-ar vedea altcineva, ci pentru că stârnește alte lucruri în tine. Nu știu, poate nu crezi că este realist sau e prea îndrăzneț ce ți-ai pus acolo. De asta zic că un vision board, dacă îl faci cu un proces frumos așezat în tihnă, că tot e semnătură aici în podcast, poate să fie, o să-i spun instrument, deși nu știu dacă e neapărat cuvântul potrivit, dar poate să fie un instrument super versatil. Îl poți folosi în multe feluri și poți descoperi niște lucruri pe care poate, nu zic altfel, nu le-ai fi accesat, dar poate că ar fi trecut mai mult timp până să le descoperi, să ajungi la el. Dar cred că una dintre cele mai mari piedici e partea asta de identitate. Și aici poți să incluzi și mindset, și convingeri, și ce o să zic alții despre mine, și frici, și tot felul de lucruri. Cred că, în general, pentru noi, una dintre cele mai mari piedici este asta legată de identitate. Și văd asta și în lucru cu clienții mei, că vorbim despre consultanță pe Instagram, că vorbim despre coaching. De cele mai multe ori, nu e vorba că nu știm să facem lucruri. Har Domnului, câte cursuri avem fiecare la Tata Steve și biblioteca plină de cărți și așa mai departe. Baiul nu e acolo, baiul e că nu știm cine vrem să fim cu toate informațiile și cursurile astea și nu reușim să integrăm identitatea asta nouă în ceea ce ne propunem noi să facem. Și la mine așa se simte că în orice context am fi, avem nevoie să lucrăm la identitatea noastră prin diferite procese, că e coaching, că e terapie, că sunt
o grămadă de instrumente care ne ajută să ne dăm seama cine vrem să fim. Da. Și să ne dăm seama în același timp de toate poveștile pe care ni le spunem azi despre cine suntem și foarte multe dintre ele chiar sunt povești. Doar că, ni le-am repetat de atât de multe ori încât pentru noi au valoare de adevăr. Și e important să înțeleg cum am ajuns aici, ce dovezi am pentru toate lucrurile astea și după aia să încep în mod intenționat să caut dovezi care demonstrează că și altceva mai poate fi adevărat. Că stai puțin că this is not the entire picture, parcă aici mai e ceva. De asta pentru mine a devenit foarte important ca... Eu, de exemplu, n-am știut că drumul meu o să mă aducă în zona asta de a lucra cu oamenii pe partea de identitate. Am făcut atâtea rafinări ale misiunii mele, dacă vrei. Da, firul roșu este în continuare acolo. E despre viața împlinită și trăită aliniat cu tine și despre a da la o parte lucruri care nu te reprezintă și care nu te ajută. Dar la nivel mai granular, mai detaliat, eu abia anul ăsta am pus în cuvinte ideea asta că, uite, eu vreau să lucrez pe partea de identitate. Asta apoi s-a suprapus cu schimbarea pe care am făcut-o acum un an și un pic și m-am repoziționat cumva să susțin în călătoria asta femeile care au business-uri proprii sau care se pregătesc să își facă un business propriu. Pentru că s-a simțit cumva foarte natural ca progresie să folosesc din tot bagajul meu de experiențe, inclusiv pe cele din ultimii 7-8 ani de când lucrez pe cont propriu. Și apropo de identitate și de schimbarea asta în ceea ce mă privește, anul ăsta am avut, am și acum pe Vision Board, mi-am readus în atenție un citat care mi-a ieșit în cale, să zicem, întâmplător și care s-a lipit pur și simplu de mine. A fost genul ăla de moment în care citești ceva și simți din cap până la degetele de la picioare că, nu știu, trece cumva prin tine, te activezi așa. Honor the space between no longer and not yet. Și spațiul ăsta dintre no longer, nu mai sunt sau nu mai vreau să fiu cine am fost până în ziua de azi, și not yet, știu cine vreau să fiu, dar doar pentru că știu, asta nu înseamnă că I embody it. Da? E important să încep să gândesc, să acționez, să simt ca omul ăla care vreau să devin. Și spațiul ăsta dintre cele două uneori e alambicat, uneori este frustrant, uneori vine cu dezamăgiri, vine și cu ceva efort, pentru că, come on, nu e puțin lucru să mergi cumva împotriva unor tipare pe care poate le-ai repetat 20-30 de ani și pentru care ai o tonă de dovezi care susțin toate teoriile astea. Și am simțit eu nevoia să îmi readuc în atenție, dacă îmi cere oricine, la orice oră, un citat care mă inspiră, știu să-l spun, e în mine. Dar am simțit nevoia să-l văd cumva ca reminder pe Vision Board cu ochii mei periodic, că aveam nevoie de asta. Și ce frumos e felul în care ai încadrat citatul ăsta în toată experiența asta de a ne contura identitatea. Și asta este cu siguranță work in progress, adică e ceva ce construim pe tot parcursul vieții noastre. Important se vede de la mine e cât de conștient acceptăm faptul că avem nevoie să construim la asta și cât de conștient așezăm cărămizile pe care le punem acolo. Și mi-aduc aminte în discuția noastră pe care o menționai mai devreme legat de faptul că eu mă consider a fi o persoană care întârzie tot timpul și la momentul respectiv m-ai ajutat să recadrez un pic povestea asta și ai zis ok, în mintea ta sunt foarte multe dovezi că tu ești o persoană care întârzie.
ai stocate acolo o grămadă de poze care arată Alexandra a întârziat, inclusiv că s-a născut, că de fapt de acolo pornește povestea mea cu o legendă spusă de mama, cum că eu... Exact. Cum că eu m-aș fi născut cu o întârziere de 2 luni. Și cumva de acolo s-a scris linia de cod la mine în creier, ok, this is how you work. Și, bineînțeles, dovezi peste dovezi că ăsta este adevărul suprem și ai venit și mi-ai zis, ok, asta se poate schimba dacă tu vii cu dovezi care îți arată că nu e neapărat așa. Încă este work in progress, încă mai cer 5 minute înainte să ne vedem ca să apuc să-mi fac cafeaua să pot funcționa. Dar în același timp îmi arăt și că pot să ajung mai devreme decât e programat sau că pot să ajung la timp. Și faptul că așez pozele astea noi conștient acolo mă ajută foarte mult să nu mai spun povestea asta sau o spun pentru că e amuzantă, dar să nu o mai cred și să nu mai trăiesc în concordanță cu ea și cred că asta e tare important și îți mulțumesc și acum pentru recadrarea asta. M-a ajutat tare mult. Mă bucur. Poți să o și întrerupi povestea? Și pentru mine e o diferență foarte mare între a repeta un tipar inconștient, eu nu știu că fac asta și îl repet și atunci cu fiecare repetiție ce fac este că îl înrădăcinez și mai puternic, da? Îl consolidez din ce în ce mai mult. Pe când în momentul în care eu repet un tipar, dar sunt conștientă de ce se întâmplă, pentru mine e cumva parte din procesul ăla de desprindere, de letting go. Mă observ, văd ce se întâmplă, pot să-l întrerup, cum ziceam mai devreme, pot să și râd, pot să nu-i mai dau atât de multă importanță emoțional vorbind, pot să vin imediat în completare cu ceva, da, nu știu, ziua, uite, iar am întârziat, iar am cerut 5 minute, că nu știu, așa sunt eu. Și pot să vin și să pun încă o propoziție în completare aici. Așa eram. Și acum știu că pot să fiu și altfel. Pentru că ziceai că ai deja dovezi și teancul tău nou se formează. Sunt lucruri care se pot rescrie într-o perioadă mai scurtă, sunt lucruri care cer un angajament pe o perioadă mai lungă și în momentul în care înțelegi că lucrurile nu se schimbă peste noapte și asta îți mai dă un pic de confort. Hei, ok, da, am repetat astăzi tiparul ăsta, it's fine, e doar o zi, da, data viitoare pot să decid altfel sau pot în mod conștient, după ce am câte o, hai să zic, o scăpare, să-mi aduc aminte de 1, 2, 3 situații în care am ajuns devreme sau am ajuns la timp sau n-am intrat în tiparul ăsta și pur și simplu să îmi ajut mintea să-și amintească și de celelalte instanțe, nu doar de, știi, iar ai întârziat 5 minute, iar n-ai fost gata, iar te-au așteptat oamenii, iar mai știu eu. Ce ajunge la mine, nu doar din răspunsul la întrebarea asta, ci ce am discutat deja până acum, e că avem nevoie să facem pași mici în fiecare zi ca să ne așezăm în ceea ce ne dorim să devenim, atât ca identitate, cât și în visurile pe care vrem să ni le îndeplinim. Se întâmplă de multe ori, și eu zic din nou, din experiență proprie, să ne punem ceva frumos pe vision board și să nu reușim să acționăm în direcția aia. Cum putem să ne găsim motivația sau cum putem să descoperim care e blocajul acolo? Exact cum spuneai de clienta care nu-și lipise pozele pe planșă. Mai întâi aș zice ceva apropo de proces și de ce punem pe vision board. Pentru că de la mine se vede foarte diferit să pun, stai să iau un exemplu relatable. Pot să pun o poză cu un corp la care visez și este cumva total din exteriorul meu. N-am nicio legătură cu el. Corpul meu nu arată așa, eu nu sunt omul din poză, e doar un rezultat
Dar nu surprinde, exact ce ziceai tu, partea asta de showing up, acțiuni pe care eu trebuie să le fac. Și atunci mi se pare mult mai puternică o imagine cu mine făcând un antrenament sau cu niște greutăți sau cu orice fel de echipament din zona asta de fitness, sau dacă n-am poză cu mine sau așa, măcar să fie poză cu altcineva, dar să fie acțiunea în sine, să nu fie doar rezultatul final. Că doar pentru că stau să visez la un corp nu știu de care, nu o să vină nimeni, nici universul, nici altcineva să mi-l pună în brațe. Deci odată atenție la imaginile pe care le selectăm și la focus, să nu fie doar despre casă, despre corp, despre borcan cu bani sau cont care dă pe afară sau mai știu eu, să ne gândim și la acțiuni care ne duc într-acolo. Iar legat de explorare, sigur, acum așa, la modul foarte general, pot să vin cu niște întrebări de bun simț, niște sugestii. În momentul în care ai foarte clar o imagine sau o idee clară despre care e intenția sau obiectivul tău, mai întâi m-aș întreba dacă obiectivul ăla e al meu, pe bune, dacă e relevant pentru mine sau dacă e doar ceva ce, nu știu, mi se pare că dă bine. Deci dacă vine cineva la mine acasă și vede vision board-ul, să vadă acolo că, nu știu, mi-am pus poza cu corpul sau mai știu eu. Deci m-aș uita dacă într-adevăr este relevant pentru mine obiectivul respectiv. La un moment dat în corporație eram într-un workshop din ăsta de time management și vorbeam despre obiective personale importante și profesionale. Și una dintre cliente, acum sunt obișnuită să zic așa, una dintre colegele mele mi-a spus că tot trage după ea de ani de zile ideea unui MBA. Și am stat să explorăm un pic împreună care-i visul, ce ar vrea să facă, la ce ar ajuta-o, cum a ajuns MBA-ul ăsta în imagine in the first place și ajunsese la concluzia că era pur și simplu ceva ce tot trăgea după ea și tot muta de pe un an pe altul cu foarte multă sau din ce în ce mai multă frustrare pentru că nu se întâmpla, fără să-și pună vreodată întrebarea dacă e relevant și dacă chiar are nevoie de el în etapa asta în care se află. Și atunci m-aș întreba cum se simte pentru mine când mă gândesc că aș putea să ating obiectivul respectiv. Mă gândesc la cum se simte când, de fapt, mă uit la cum se simte când mă gândesc că trebuie să muncesc pentru el, că trebuie să fac acțiuni, că o să vină probabil și o oarecare doză de disconfort. How do I feel about that? M-aș uita la... Da, vreau să zic așa, încep cu disclaimer-ul ăsta, nu dintr-un spațiu de judecată, ci dintr-un spațiu de curiozitate. Cum am ajuns aici? Aici fiind punctul din care eu stau să-mi fac vision board-ul și, nu știu, am o nemulțumire. Da? Corpul meu nu arată așa cum am crezut sau cum mi-ar plăcea sau nu mă simt bine, am tot felul de probleme și mă întreb cum am ajuns aici? Mă întreb cum am contribuit eu, dar again, dintr-un spațiu de curiozitate, că nu sunt aici ca să scot biciul și să mă fac să mă simt prost. Ce am făcut sau ce n-am făcut? Ca să înțeleg un pic contextul. Și întrebându-mă asta, eu pot să descoper... Uite, eu am avut foarte mulți ani convingerea asta, dar nici nu știu dacă pot să-i spun convingere, e ca un fel de dicton din ăsta. O viață am, deci cum să nu mănânc ce-mi place? Și a fost ok. Până pe la 35-36 de ani, după care, și mai ales acum la 40 plus, deși nu fac nu știu ce excese, îmi dau seama că nu mai pot să-mi dau chiar atât de mult frâu liber să mănânc ce vreau, când vreau, cât vreau, pentru că metabolismul meu nu mai funcționează cum funcționa în tinerețe și cred că și asta face parte din călătoria mea de anul ăsta, așa ca paranteză, partea asta
de a-mi înțelege corpul în etapa asta nouă în care intră. Și sănătatea și mișcarea erau pentru mine prioritățile anului și sunt happy că m-am ținut de multe lucruri, nu m-am ținut, dar de asta chiar da. Și atunci, da, mă întreb, cum am ajuns aici, cum am contribuit eu la situația asta? Pot să mă uit la ce obiceiuri am, da? Și apoi, apropo de pași mici, sigur, poate mă uit că vreau să arate într-un fel, că vreau să pierd centimetri, că vreau să am niște kilograme în minus. E important să am un de ce, ca la orice, nu știu, că vreau să nu mai am dureri, că vreau să mă simt mai liberă în mișcări, că vreau să pot să țin pasul cu copiii mei, whatever that is, că vreau să trăiesc o viață lungă și frumoasă, să-mi găsesc această motivație și m-aș uita la ceva ce am zis mai devreme. Care e disconfortul pe care sunt dispusă să-l accept la început? Mie mi se pare că de multe ori se aplică chestia aia cu pofta vine mâncând și odată ce te pui în mișcare, te urnești din loc și faci pașii ăștia mici, pentru că începi să te simți diferit, pentru că poate începi să vezi rezultate diferite, îți realimentezi cumva motivația și îți amplifici curajul să faci un pas poate un pic mai mare sau să faci mai mulți și să accelerezi un pic procesul. Dacă, de exemplu, nu ești dispusă și sigur nu sunt nici nutriționist, nu sunt nici antrenor, dau doar exemplu ăsta din perspectiva conversației noastre. Dacă nu ești dispusă să îți cântărești mâncarea și să te uiți la număr de calorii ca să poți să fii în deficit și să poți să ajungi să începi să slăbești, ești dispusă să mărești consumul de calorii în sensul de mișcare pe care o faci ca să arzi mai multe, nu în sensul de input, ci de output, nu știu cum să zic, da? Ok, nu vreau să umblu la farfurie, asta mi se pare prea complicat, dar aș putea să fac mai multă mișcare. Ok, cum arată mai multă mișcare? Păi acum îmi dau seama că de dimineață până seara stau cu fundul pe scaun și ies doar de 2 ori pe săptămână din casă. Ok, dar cum ar fi să ieși de 3 ori pe săptămână din casă? Cum ar fi să-ți pui reminder pe telefon să te ridici mai des? Sau să începi să faci niște stretching sau orice. Și atunci, dacă asta ți se pare mai abordabil, începe cu asta. Că scopul nu este, dacă vorbim despre identitate, scopul meu nu este să ajung la un număr de kilograme. Scopul meu este să devin omul care are grijă de corp sau care se simte într-un anumit fel în corpul lui și numărul respectiv de kilograme o să fie ca un fel de rezultat secundar, un beneficiu secundar. Pentru că am grijă de ce fac și iau altfel de decizii pentru corpul meu, asta se va resimți și pe cântar sau la centimetru sau mai știu eu. M-aș uita la convingeri, m-aș uita la cum am ajuns aici, cum se simte obiectivul, e al meu, nu e al meu și nu știu dacă am mai zis altceva, că mi-ai dat undă verde și am început să dau tot felul de sugestii. Partea asta cu cine am nevoie să devin, care pentru mine e un punct foarte puternic pe care l-am lucrat la fel împreună cu tine și a fost un switch mental exact așa cum ai povestit, de la am nevoie să ajung la numărul X de kilograme, care da, este un obiectiv smart, este super măsurabil, clar, concret, știu că l-am atins sau nu l-am atins, ok. Dar este accesibil sau realist? Că mai e și asta. Da. Însă, ca eu să ajung Alexandra care are X kilograme, am nevoie să schimb niște lucruri la mine, la felul în care gândesc, la felul în care am grijă de mine, plus felul în care mănânc, felul în care mă mișc, etc. Dar ca să susțin felul în care mănânc și felul în care mă mișc, am nevoie să schimb felul în care gândesc despre asta. Și atunci, la întrebările pe care le-ai enumerat tu, ca să identificăm blocajul, o adaug și pe asta care pentru mine e foarte puternică, cine am nevoie să devin ca să pot să ajung acolo unde mi-am propus.
versiunea mea pentru întrebarea ta este cine poate atinge, la ce fel de persoană poate atinge rezultatul la care eu visez. Și atunci mă ajută, pentru că sunt oameni care mă întreabă, da, e fake it until you make it și că te prefaci și te minți. Nu, pentru că eu pot să mă întreb, da, cum gândește o astfel de persoană, cum ia decizii, ce valori are, ce obiceiuri, ce rutine, cum arată mediul lui ei. Și mă uit la lucrurile astea și încep să le fac. Nu e prefăcătorie. Like, I'm actually doing it. Și în loc să mă întreb ce mă întrebam până acum, îmi schimb întrebarea. Pentru că mă las inspirată de această persoană, de această nouă identitate pe care știu că am nevoie să o îmbrățișez și să mi-o asum. Pentru că altfel, cum zice foarte fain și James Clear în Atomic Habits, tu poți să nu te uiți la partea de identitate. Tu poți să-ți stabilești un rezultat pe care să-l atingi și să iei niște măsuri mai mult sau mai puțin drastice, care pe termen, să zicem scurt, te duc la rezultatul dorit. Întrebarea devine ce se întâmplă când, nu știu, vei fi intrat în Rochia pentru nu știu ce eveniment. Evenimentul s-a terminat. Beachbody. Vara s-a terminat. Ce se întâmplă după? Menții rezultatele sau te întorci la tiparele tale? Și ca să menții rezultatele, e nevoie să lucrezi la partea asta de identitate. Că tu nu vrei să fii omul care, o să exagerez acum, dar se înfomătează din primăvară ca să arate 3 luni în an cum își dorește și în restul anului să facă tot ce îi trece prin cap la capitolul mâncat sau să stea toată ziua în casă, pe canapea sau mai știu eu. Presupun, da, că în momentul în care vorbim despre intenții și despre a ne schimba viața în bine, da, ne asumăm că nu vrem să fie ceva trecător, ne-ar plăcea să menținem. După ce depunem o grămadă de efort, ar fi fain, nu? Să putem să și menținem rezultatele astea și să nu fie efectul ăla de yo-yo, știi? Up and down, up and down. Îl cunosc foarte bine. Dar cine nu-l cunoaște? Serios acum. Cine nu-l cunoaște? Chris, voiam să te mai întreb dacă este un mod corect sau unul nu tocmai corect de a ne crea un vision board. Și ca să-ți dau un pic de context pentru întrebarea asta, în toți anii ăștia în care eu am participat la atelierele tale, am văzut și am creat tot felul de vision boards. Am văzut unele care erau create, mă gândesc la cel al Gabrielei, care avea acei faguri create impecabil și foarte, foarte atent lucrate. Am văzut unele mai dezordonate, am văzut unele cu poze personale. Știu că tu faci asta și am început într-adevăr să fac și eu la fel, altele cu poze luate de prin reviste. În cazul meu, de exemplu, chiar ieri mă uitam cu un coleg la birou la vision board-ul pe 2024, pe care l-am creat în Canva și am adăugat acolo mai multe arii pe care vreau să mă concentrez, niște cuvinte cheie pe care vreau să le aduc în realitatea mea și îl am tot timpul pe telefon. Da, este screensaver-ul de la telefon, îl văd tot timpul acolo, din când în când mă mai opresc, mă uit, mă mir de cum s-au așezat lucrurile și îmi continui ziua. Așa că, revenind la întrebare, e un mod corect de a face un astfel de vision board sau e ceva ce n-ar trebui să facem când ne creăm un astfel de proiect? Acum, ce înseamnă corect? Știi? Pun pălăria de coach și te întreb, corect pentru cine? Dacă tu vrei să-l faci în Canva și te inspiră și it gives you the good chills, nu contează. În primul rând, vision board-ul e ceva atât de subiectiv încât aș zice fă-l exact așa cum simți tu și cum te inspiră. Sunt oameni care îl fac pe panou de plută, sunt oameni care îl fac ca mine pe parte de hârtie mare, cartonată, clasic cumva, sunt oameni ca tine și sunt din ce în ce mai mulți, sincer, care merg pe varianta de Canva. Fiecare are avantaje, dezavantaje. Nu o să stau să insist pe ele, dar
Ce mi-a venit imediat ca răspuns în minte când mi-ai pus întrebarea a fost exact ideea asta de ce simți când te uiți la el. Pentru că în momentul în care faci vision board-ul, și da, nu-l facem degeaba, nu-l facem doar că e în trend, asta am stabilit deja. Dacă eu pun pe vision board lucruri care să-mi aducă mie bucurie, dacă îl fac într-un moment din ăsta de tihnă, dintr-un headspace și un heart space potrivite, eu îl infuzez cu o energie, nu doar cu partea asta de tihnă, dar și cu energia aia și cu bucuria aia pe care o simți când vizualizezi toate lucrurile pe care tu ți le pui pe vision board. Și atunci, eu după asta m-aș ghida, să-mi gâdile interesul într-un mod bun, știi? Nu doar să fie acel reminder vizual, dar în momentul în care mă uit acolo, să pot să mă conectez cu emoția de a-l fi făcut, cu emoția lucrurilor pe care le-am pus acolo pe vision board. Sigur că dacă îl faci în formă digitală, poți să îl pui în ce dimensiune vrei tu, pe ce ecran vrei tu și să-ți fie acolo la îndemână. La fel de bine poți să-l pozezi și dacă este făcut fizic. Pe mine mă încântă procesul ăsta de bibileală, de decupat, de lipit, de îmi place, adică pentru mine e starea aia de flow, că altfel eu stau cu drag și bucurie în Canva, dar pentru vision board încă simt tragerea asta, știi, mă cheamă să stau să mă murdăresc, să scriu de mână, să fac lucruri cu mâna și un moment de ăsta sunt niște ore din astea de prezență pentru mine. Deci corect e ce se simte bine pentru tine, în ce formă se simte bine pentru tine. Ai văzut, sunt oameni care fac ceva extrem de creativ pentru că this is who they are și stăm după aia și ne uităm la vision board-uri cum e cel al Gabrielei și recunosc, dar i-am spus și ei, primul meu gând a fost, păi, dar eu de ce nu m-am gândit să-l fac așa? După care al doilea a venit imediat, come on, e vision board-ul ei, știi, nu e concurs aici. Sunt oameni care au nevoie să fie totul foarte structurat și le vezi, asta e familie, asta este carieră, asta e așa, sunt foarte pe căprării, cu linii drepte, o ordine, te uiți la el și vizual, efectiv vezi că este ordonat, știi? Sunt oameni care fac poze alb-negru pe carton roșu, sunt oameni care fac cu poze personale, da? Pentru pozele personale ți-am dat cumva și raționamentul mai devreme. Și aș evita, ca să facem un fel de recap, să nu pun obiective aleatorii pe vision board, să-mi dau voie să fac procesul ăla de introspecție și ziceai și tu mai devreme că poate inițial părea, nu știu, în plus să stăm să închidem anul trecut sau anul curent dacă ne vedem în decembrie la workshop. Dar sunt atât de multe motive de bucurie, de nostalgie, de hai să-mi aduc aminte de ce chestii faine am făcut anul ăsta, până la lecții. Și din perspectiva lecțiilor, dacă eu nu mă uit pe ele și nu le trec în revistă, e riscul maxim să le repet și anul următor. Da? Lecțiile o să ni se tot prezinte până nu le învățăm. Deci procesul ăsta de unde vin, ce s-a întâmplat cu mine anul ăsta, cine am devenit anul ăsta și apoi să-mi întorc fața către viitor și să mă gândesc la cine vreau să devin, ce e important pentru mine în perioada următoare. Ce am mai zis? Am zis să nu ne referim doar la ideea de rezultat final, ci să ne gândim că va fi nevoie de acțiuni pe care să le facem, că nu o să vină nimeni să le facă în locul nostru. Să mă asigur că obiectivele sunt ale mele, nu sunt doar, nu știu, la un moment dat toată lumea ieșea la alergat, că era un trend. Da? După care toată lumea își făcea cont de TikTok, nu că ăsta ar fi un obiectiv de vision board. Dar uite, pentru că suntem într-un podcast, a fost o perioadă în care foarte multă lume își făcea podcast. De ce? Pentru că toată lumea își făcea podcast. Și tu știi la fel de bine ca mine că munca din spate este orice, dar nu piece of cake. Și dacă motivația ta nu este una puternică și aliniată cu tine și cu visurile tale și cu impactul pe care vrei să-l ai, o să fie foarte greu
susținut și de mobilizat energie pentru research, pentru partea de înregistrare e preferata mea, că stau în conversații cu sens așa cu oamenii, partea de editare, partea de postări, de toate lucrurile respective. M-aș mai gândi că am zis să nu ne atașăm de timp, da? Să nu considerăm că orice punem pe vision board e musai să se întâmple în următoarele 12 luni. Mie îmi place să mă mai uit la ideea asta de a avea o imagine și mai mare, să am un bigger picture, să mă gândesc la ce aș vrea eu să se întâmple peste 3 ani, cam unde aș vrea să fiu, cam cum aș vrea să mă simt, cum vreau să arate realitatea mea și atunci vision board-ul pe următoarele 12 luni să mă ducă doar până la stația următoare, dar să fie aliniat cu o viziune un pic mai amplă. Am zis mai devreme de infuzarea vision board-ului cu emoții și inclusiv în momentul în care mă gândesc la cum vreau să se simtă sau să arate anul viitor pentru mine, aș pune inclusiv partea asta de emoții. Ce emoții mi-ar plăcea mie să experimentez mai des în anul următor? Pentru că asta e în controlul meu. Da, sunt și lucruri care vin spre noi și ne destabilizează și ne trezim că ne trage emoția covorul de sub picioare, dar emoțiile la fel de bine pot fi generate în mod conștient. Pentru că dacă eu vreau să simt conectare, eu pot, de exemplu, să-ți scriu ție sau să-ți trimit un mesaj vocal. Da? Dacă vreau să simt iubire, dacă vreau să simt recunoștință, sunt acțiuni concrete pe care eu pot să le fac, mici de cele mai multe ori, ca să generez emoția respectivă. Și atunci aș pune și partea asta, să nu picăm în capcana asta de a încărca vision board-ul, intențiile doar cu a face, să ținem cont și de partea asta de a fi, dacă vrei, din când în când să mă reconectez cu vision board-ul, pentru că ce se întâmplă chiar dacă el e pus la vedere, eu acum arăt cu degetul unde e vision board-ul meu, în timp el devine parte din peisaj. Ochii mei știu că e acolo vision board-ul, n-are rost să mă uit și știu și ce e pe el. Dar e altceva când te oprești pentru 10 secunde și te uiți efectiv la el cu intenție și te uiți pe poze și pe ce ai mai notat tu acolo pe el. Și atunci, un truc pe care eu îl mai recomand este ca periodic să-i schimbăm locul, ca să fie chestia aia din spațiu care ți atrage privirea. Și să faci vision board-ul după pofta inimii tale, după ce te reprezintă pe tine, că-i color, că e alb-negru, că e fizic, că e digital, e vision board-ul tău. Și nu trebuie să aibă sens pentru nimeni altcineva decât pentru tine, nici măcar pentru ceilalți membri ai familiei. E despre tine. Drop mic. Hai că iar facem masterclass. Între timp eu procesez așa tot ce aud de la tine și mă gândeam și acum chiar pe final am și deschis vision board-ul pe 2023, că nu mai știam acolo cum se așezau lucrurile, dar mă gândeam la faptul că în 2024 a fost prima dată când eu mi-am pus concret podcastul pe vision board. Ia să vezi! Surpriză! Pe lângă asta, tu știi pasiunea mea foarte mare pentru lumea Mind Architect, am pus și logo-ul Mind Architect lângă podcast. Nu știam ce urma să se lege în direcția asta, dar ele erau legate acolo cumva, sunt chiar suprapuse cele două imagini. Funny thing, am lansat un podcast anul ăsta și primul meu invitat a fost nimeni altul decât Paul Olteanu. În ianuarie, când am făcut asta, habar nu aveam cum o să se lege lucrurile, dar simțeam că aș vrea să se lege ceva în direcția asta și iată că. Și îmi aduceam aminte în timp ce povesteai că pe vision board-ul din 2023 am pus niște imagini cu mare, cu soare, cu plajă, cu tot felul de lucruri de genul ăsta și încercam să-mi dau seama ce s-a întâmplat cu ele, ca să-mi aduc aminte că am locuit anul trecut o lună în Spania. Absolut neașteptat. Ca să-mi aduc aminte că, da? Ce s-a întâmplat? Și uite că nici măcar nu e genul ăla de lucru mic și tot îți scapă din vedere. Da? Că ne aducem aminte de momentele mai dificile sau mai știu, pentru că ne marchează în feluri diferite,
Dar vorba aia, ai fost plecată o lună de zile. Like, și ai avut nevoie, nu zic că nu ți-ai fi adus aminte de asta altfel, dar te-a ajutat și s-a aprins beculețul imediat când ai deschis Vision Board și soare, mare, plajă, I wonder, cum a fost asta prezent în viața mea? Well, exact ce ziceam. Minunat! Ce fain! Draga mea, ne apropiem încet de încheiere și eu mi-am luat din nou idei și gânduri și resurse și recomandări de la tine, ca din fiecare discuție pe care o avem. Știu că urmează la tine să înceapă workshop-urile New Year Real You, așa că spune-ne câteva vorbe despre asta, având în vedere că sunt convinsă că ne-ai deschis doar apetitul așa cu acest mic teasing legat de Vision Board și de tot ce înseamnă workshop-urile tale. Când, cum se întâmplă, cum se pot înscrie oamenii la ele? Măi, e genul ăla de lucru care an de an îmi aduce la fel de mult entuziasm, chiar și după atâția ani, și un moment pe care l-așteptam ca și când, știi? Se întâmplă în decembrie și în ianuarie, pentru că nu toată lumea are timp la final de an, respectiv nu toată lumea este în energia potrivită să stea să-și facă tot procesul. Și nu este absolut nimic în neregulă cu asta. Se întâmplă pe 7 și pe 14 decembrie, pe 11 și pe 18 ianuarie. Sunt sâmbete, sunt practic de dimineață de la 10 până înspre ora 2:30, 3. Este o experiență pe care sunt mai mulți oameni ca tine care ani de ani, tu ești veteranul absolut, sunt și alți oameni care vin an de an și care își fac din asta un fel de tradiție, un cadou, un ritual pentru sine. E un timp pe care și-l fac cadou, pe care altfel, dacă n-ar avea contextul ăsta structurat, există riscul să nu și-l ofere, pentru că life happens și tot timpul avem o grămadă de lucruri de făcut, ca să nu mai zic că în rândul femeilor mai există foarte des convingerea asta că alții sunt prioritate și dacă mai rămâne timp și spațiu și energie, poate mă ocup și de nevoile mele. Și este o experiență care începe înainte să ne vedem cu niște teme de gândire, pentru că nu avem cum să acoperim tot în timpul pe care îl petrecem împreună și nici nu vreau să facem asta pentru că ar fi făcut foarte pe fugă și nu este ăsta scopul. Am vorbit despre asta azi și sunt câteva teme de gândire pe care oamenii le primesc cam cu o săptămână, 2 maxim începem să ne facem așa încălzirea și să intrăm în energia necesară, să ne conectăm cu toată experiența. Ne uităm la de unde venim și toate lucrurile astea faine pe care le-am povestit cu tine, ce sărbătorim, ce a fost bine, ce a fost surprinzător, ce n-a fost bine, de ce n-a fost bine, cum am contribuit la lucruri de genul ăsta. Ne uităm și la ce ne-am dori să facem pe viitor, cum am vrea să arate și să se simtă pentru noi, 2025, cum urmează acum. Ne uităm și la unde suntem azi, ca să ne dăm seama cât de mult spațiu avem de acoperit între cei azi și ce vrem noi să ne punem pe Vision Board. Unul dintre momentele cele mai puternice este vizualizarea ghidată pe care o facem împreună. Și pe lângă faptul că e o vizualizare și că, are magia ei ca proces sau ca exercițiu sau ca practică, cred că o fărâmă de magie vine și din faptul că suntem împreună și mai multe persoane fac asta în același timp. Și vorbim un pic și despre identitate, vorbim un pic și despre obiceiuri. Și închidem așa pe fun și pe inspirație, lucrând la Vision Board, unii cu forfecuța, cu carioca și cu toate alea, alții cu Canva în față sau alte tool-uri din astea online pe care le pot folosi.
Și ce am început să fac, cred că de acum vreo 2 ani, este că la jumătatea anului următor avem o întâlnire, e una pentru grupele de decembrie, una pentru grupele de ianuarie, care este cadoul meu și în care petrecem niște timp împreună să facem acel check-in de la jumătatea anului și într-un proces din ăsta cumva de group coaching să stăm să ne uităm la ce s-a întâmplat, ce mai e sau nu mai e relevant, ce timeline-uri poate trebuie ajustate pentru că lucrurile s-au desfășurat altfel decât ne-am imaginat. Și în rest, pentru mine este așa o poartă deschisă pe tot parcursul anului. Este unul din lucrurile cele mai faine pe care eu pot să le trăiesc, să primesc mesaje cum a fost și la al tău, din neant. Hei, mai știi când am pus pe vision board chestia asta? Well, here I am. Știi? E un proces profund, e un proces inspirațional, este și un proces creativ și îl iubesc și o să-l tot fac până când simt că pot să vin din energia asta de dăruire și de super prezență și de inspirație reciprocă. Și acum, ca să folosim, printre altele, așa să mai dau un pic de context, cuvântul anului pentru mine este cuvântul Tihna, care stă mare în mijlocul vision board-ului, care s-a transformat în, iată, nume pentru podcast și pe care l-am integrat în foarte multe dintre lucrurile pe care le fac. La fel, când l-am pus acolo nu știam unde o să ne ducă, dar putem vedea acum spre final de an că asta se întâmplă. Și cuvântul meu, care e pe mijlocul vision board-ului pentru anul ăsta, este joy. Mie îmi place, din categoria copilărie, pasiuni și așa, engleza este una din pasiunile mele. Eu gândesc de foarte multe ori în engleză și sună altfel pentru mine de cele mai multe ori cuvintele în engleză. La mine scrie frumos cu auriu de mână joy. Unul din joy-urile mele de anul ăsta a fost când tu mi-ai scris: hei, sunt gata să lansez podcastul și se va numi așa. Și de asta zic că, dincolo de joy-urile mele personale, eu am avut șansa asta fantastică să primesc motive de joy și de la oameni dragi, așa cum ești și tu, care mi împărtășesc victoriile lor sau pașii făcuți către diverse visuri de diferite dimensiuni și mă simt super, super recunoscătoare. Adică de plâns la podcast la mine n-am făcut până acum, dar iată, în premieră se întâmplă și asta. Îți mulțumesc tare mult pentru că, într-adevăr, ceea ce lucrez cu tine an de an este kick-off-ul pentru toată energia pe care o am de-a lungul timpului în anul respectiv și e foarte important cum setezi tonul pentru ceea ce urmează să se întâmple după aceea. Și tu ai un rol foarte, foarte important în procesul ăsta și îți mulțumesc. Și ca să întorc cumva către tine întrebarea pe care tu mi-ai adresat-o de câteva ori în podcastul tău, o să ți-o adresez din 2 perspective. Ok. Odată aș vrea să te întreb cum ne poate aduce crearea unui vision board, mai ales în perioada asta de final de an, când lucrurile parcă se întâmplă mai pe repede înainte decât în decursul anului, că vrem să prindem toate trenurile pe care poate le-am ratat până acum. Cum ne ajută crearea unui vision board și tot procesul din jurul lui să obținem un strop de tihnă? În timp ce tu formulai întrebarea, anticipând încotro te duci, m-am și gândit, de exemplu, chiar dacă știu că de ani de zile fac asta și, deși se întâmplă o dată pe an, per se, am niște lucruri la care sunt atentă și în ultimii ani, de pe la jumătatea lunii noiembrie, eu pot să mă aștept să simt the pull, acea atracție către zona asta de introspecție și de închidere și nu sunt încă în totalitate acolo, dar de vreo săptămână am început pur și simplu, se duce mintea mea către niște lucruri și le observi, ok, stai că vine.
Dar chiar și după ce fac momentele astea de introspecție, care pentru mine se întâmplă mereu într-un cadru din ăsta foarte bogat senzorial, în funcție de momentul zilei, poate fi ceai sau poate fi cafea, poate să fie cu lumânare parfumată, poate să fie cu muzică, poate să fie cu ceva, să-mi ofer confort, să mă simt eu bine, mă îmbrac în ceva, nu știu, pufos dacă e mai frig afară. Deci îl fac într-un mediu senzorial foarte bogat, pentru că am zis asta și mai devreme, că se imprimă, eu simt că energia din care fac lucrurile astea se imprimă și în rezultatul final. E un proces pe care nu vorbesc acum de vision board, vorbesc de tot ce fac înainte. Nu se întâmplă într-o singură așezare. Da? Astăzi poate mă uit în calendar, că ăsta e parte din procesul meu, să mă uit un pic la ce s-a întâmplat în timpul anului. Poate în altă zi mă uit prin galeria foto. În altă zi mă uit la lecții și stau să îmi pun și să răspund la niște întrebări. Deci îmi dau foarte mult spațiu și fac tot procesul ăsta dintr-un spațiu de blândețe. Iar vision board-ul îl fac atunci când simt că sunt în spațiu ăla creativ și inspirat. Eu știu ce vreau să pun pe el și pozele s-ar putea să le am pregătite pe birou, dar eu nu știu cum să-ți spun asta în cuvinte. Eu simt când e un moment oportun ca eu să-mi dau la o parte tot de aici sau de pe birou și să fac procesul ăsta de a-l bibili și de a-l pune cap la cap, ca să zic așa. Pentru mine e foarte mult feeling. Drept urmare, și când mă uit la tot ce e acolo pe vision board, zâmbesc. Zâmbesc chiar și la lucrurile care poate încă nu s-au întâmplat. That's ok. Am învățat să am încredere și în lucrurile astea pe care nu le văd, cum ziceai și tu, eu nu înțeleg cum se întâmplă de multe ori să se potrivească lucrurile și să devină realitate. Dar tu îi spui din spațiu de tihnă, pentru mine chiar e o pauză de bine, ca să fac paralela asta. Îmi e foarte drag de proces și cred, apropo de ce spuneai tu că experimentezi în întâlniri, că asta ajunge și la oamenii care participă. Ce frumos! Și ca să închei exact așa cum îți spuneam, pentru că tu mă întrebi de fiecare dată când ne auzim în pauza de bine ce înseamnă pentru mine o pauză de bine, îți întorc întrebarea și te întreb ce înseamnă pentru tine tihnă în lumea asta digitală, la care știu că și tu ești destul de conectată. Și ce proces a fost ăsta? Să ajung în zona aia de se simte bine să postez acum ceva, are sens și pentru alții, dar are sens și pentru mine și o fac dintr-un spațiu înțelept așa. Mi-am învățat lecția the hard way. În paralel cu jobul meu corporate, acum se fac 11 ani în decembrie, mi-am lansat un blog, care blog a început ca hai să vedem ce se întâmplă și a ajuns să fie monetizat și mi-aducea un venit considerabil. Dar asta a venit la pachet și cu obligativitatea de a, produce cifre. Asta, combinat cu niște convingeri de ale mele, m-au dus în zona asta de a sta și seara la 10-11 să stau să scriu, să bibilesc cuvinte, să fac reclame, să mă uit la câtă lume a intrat pe articol, câtă lume a plecat, câtă lume a stat și cât a stat și câtă lume a accesat link-uri și să fac rapoarte și așa mai departe. Deci cumva am învățat-o the hard way. Și acum o spun cu atâta mândrie și cu un sentiment din ăsta de liniște că decât să postez pentru că trebuie sau pentru că așa zice algoritmul sau pentru că n-am postat de 2 sau de 3 zile, mai bine nu. Și sunt foarte împăcată cu momentele în care nu sunt
prezentă în social media, nu prea fac detoxuri, nu am o problemă cu a mă abține din a consuma social media sau orice fel de content și nu pun nici presiune pe mine să creez doar de dragul de a avea nu știu câte postări și nu știu câți followeri și așa mai departe. Oricum Instagram face ce vrea. În schimb, am pus mult accent în ultimii 2 ani și mi-am găsit ritmul în a comunica mult mai profund și mai personal cu oamenii în connection letters. Mie nu-mi place să primesc mail-uri aiurea și asta cântărește mult și în felul în care mă poziționez eu și mă asigur că de fiecare dată pleacă ceva încărcat așa de bine și vine dintr-un prea plin. Family time is family time. Uneori family time poate să însemne, de exemplu, de aia zic că eu dacă trebuie să închid și n-am nicio problemă cu asta, dar pot să găsesc momente super faine de conectare cu copiii dacă ne uităm la reel-uri și găsim tot felul de lucruri funny. Am momentul de conectare cu fratele meu mic cu care ne facem schimb de reel-uri, deci suntem ca cuplul ăla, știi, că soția mea s-a dus la culcare și începe să-mi pinguie telefonul non-stop că îmi trimite reel-uri. Cam ăștia suntem noi. Încerc să folosesc partea asta de social media și de digital cu scop și din spațiul ăsta de plăcere, nu de amorțire sau de, dacă are sens ce vreau să zic. I have fun with it, dar la fel de bine mă distrez teribil. Am niște conversații de-mi stă mintea în loc de multe ori cu ChatGPT. I love it. So I'm going with the flow, dar în același timp cu foarte multă atenție la nevoile mele, la dacă deschid o aplicație, de ce o deschid, pentru că nu vreau să ajung să fie viața controlată de device-uri. Bun. Foarte multe lucruri de luat și din relația asta pe care o ai tu cu social media și îmi place că o privești cam ca tot ce altceva ce faci cu blândețe. Adică, da, eu sunt soția, da, care mă duc la culcare, iubitule. Poți să-mi trimiți și mie, să știi, nu mă supăr. Trimiterea de reel-uri este my new love language, adică dacă primești reel-uri de la mine, you're on my mind. Mie mi se pare atât de mișto că ți le trimit cu cap, nu-ți dau random. Și pentru mine e, băi, uite, mă gândesc la tine sau, uite, am găsit chestia asta, mor de râs aici și aș vrea să, mă scuz, murim de râs împreună. Știi? Nu fac asta cu toată lumea, de fapt fac cu puțină lume, dar mă gândeam acum în timp ce ziceai că inclusiv pe WhatsApp, că ți-am spus că poți să-mi trimiți, mi-am dat seama acum că am limite foarte clare. Adică inclusiv clientele mele, ele știu că poate să-mi scrie la ce oră au ele revelații sau întrebări. În același timp știu că eu voi intra pe WhatsApp să citesc mesajele în intervalul pe care îl consider eu oportun, plus că uneori îmi scriu lucruri pe care ar fi lipsă de respect să le citesc așa numai pe viteză și să dau un double tap și să mă duc mai departe. Știi? Deci cred că e despre limite, apropo de asta. Dar sunt foarte curioasă ce reel-uri o să-mi trimiți. Cu pisici cel puțin. Da, asta e. It's ok. Da. It's ok. Accept. Draga mea, ca să încheiem, aș vrea să ne mai spui atât. Unde te găsesc oamenii? Fie că vor să-și ia inspirație de la tine, fie că vor să primească Your Lovely Connection Letter sau să participe la New Year Reel You, unde găsesc lucruri despre tine și ce faci? Ioi, da, unde nu mă găsesc? Mă găsesc până și pe TikTok, dar am zis să nu fiu babă și să nu fiu împotriva trendului și să verific pe pielea mea dacă ceea ce intuiția îmi spune se confirmă. It's not my place. Dar sunt acolo, dar nu. Locul meu de joacă preferat rămâne Instagram. Apropo de social media, cristina.oțel, sigur fără ț, că na, cristinaoțel.ro pe site, sunt și pe LinkedIn, Pauza de bine, Cristina Oțel și pe YouTube,
Sunt în foarte multe locuri, e greu să nu mă găsești dacă vrei să intrăm în legătură. Iar drumul către Connection Letter, cel mai simplu, fie descărcând resursele gratuite dacă au sens pentru cine ne ascultă și au nevoie de ele, fie cristinaoțel.ro/abonare și e formularul de abonare la newsletterul pe care eu îl numesc Connection Letter, pentru că așa se simte aliniat și asta este și intenția din spate, să fie o oportunitate de conectare. Și dacă cineva simte chemarea și sau vrea să fie colegă cu tine la Vision Board, New Year Real You, decembrie, ianuarie, sunt 4 sesiuni separate cu maxim 10 locuri. Și multe dintre ele sunt deja ocupate pentru ultima din decembrie și prima din ianuarie, la momentul la care noi înregistrăm conversația asta. Și da, să-mi scrie și să ne conectăm și vedem după aia if we vibe și ce putem să facem împreună. Știu că întotdeauna mai apare câte cineva așa pe ultima 100 de metri, zice, da, vreau și eu la workshop, dar oare mai găsești un loc mic, dar promit că stau cu minte acolo și nu încurc pe nimeni, numai să mă lași să vin. Și dar știi că lucrurile se mai așează. Poate se întâmplă ca cineva să nu mai poată participa și atunci, nu știu, ne organizăm noi în alt fel sau sunt oameni care se mută dintr-o sesiune în alta și tot se echilibrează cumva. Și da, poate că o să fie o grupă cu 10 și alta cu 13. Ne descurcăm. Dar apropo de numărul de înscriși, e un cap total și după aia ne împărțim noi între noi, pentru că vreau să rămână spațiu de conversație și oamenii să poată să contribuie activ și să creăm spațiul ăsta împreună și la un număr mare de participanți riscă să devină foarte one way, așa, de la mine către ei și nu este ceva ce îmi doresc. Îți mulțumesc foarte, foarte mult pentru toată inspirația și blândețea de Eu îți mulțumesc astăzi. că m-ai chemat și că am apucat să te văd așa pe îndelete cu ocazia asta și să mă energizez, să iau energia așa din conexiunea noastră și sper să ajungă episodul ăsta de podcast fix la cine are nevoie de el. Sunt sigură că așa o să se întâmple ca de fiecare dată. Și până când ne auzim data viitoare și noi două și noi cu ascultătorii noștri, fiecare din direcția ei, să avem parte de momente de tihnă și de pauze de bine. Yes! Nu știu cum se simte pentru tine, dar eu abia aștept să-mi pun visurile pe o nouă planșă, fie ea fizică sau virtuală, pentru anul 2025, sub ghidarea tare, tare blândă a Cristinei. Așa cum povesteam mai devreme, găsești informații despre workshopurile New Year Real You, în care creezi, alături de Cristina, un vision board și treci printr-un întreg proces care sunt sigură că o să-ți placă, pe cristinaoțel.ro sau pe contul ei de Instagram. Abia aștept să îmi spui cum se simte pentru tine ideea asta de a-ți seta intențiile pentru anul următor și care sunt visurile alea mari pe care abia aștepți să ți le îndeplinești. Până data viitoare te îmbrățișez și să-ți fie cu tihnă.